Ardei capia copți la borcan. Vă salut, prietenii mei gurmanți. Astăzi o să vă arăt o rețetă simplă de ardei copți capia la borcan și o să-i facem să rămână întregi. Vedeți? Să rămână așa întregi la borcan. Încep cu rețeta. Prima dată eu i-am spălat puțin și acum îi iau cu un cuțit, stai așa să mă vedeți, și le tai cotorul ca să-i lăsăm frumos. Și îi curățăm înăuntru, punem aici, și încep să-i curăț pe toți așa înăuntru de semințe. Op. Așa o să procedez cu toți. Între timp ce eu curăț ardei, bine, dăm drumul la cuptor la 250 de grade cu ventilație și o să vă explic de ce. Avem nevoie să-i coacem repede pe deasupra și astfel înăuntru să rămână cărnoși ca să nu se rupă. Rămâneți cu mine ca să vedeți cât de simplu îi pregătim. Vedeți cum rămân înăuntru curați? Gata. Am ardei curățați după cum vedeți, înăuntru sunt curați cât am putut. Mereu mai rămâne o sămânță, dar nu-i problemă. Acum ce fac? Iau puțin ulei și eu îi stropesc cu puțin ulei așa. Am pus aici hârtie de copt. Vedeți așa. Am pus hârtie de copt, astfel nu se lipește de tavă, atâta tot. De zeama lor avem nevoie. Și acum cuptorul este încins, 250 de grade, vedeți? Temperatură de sus și de jos, și îi lăsăm până să rumenesc bine pe deasupra, până se coc. Avem nevoie de temperatură mare, să coacă cât mai repede, ca înăuntru să rămână puțin tari, astfel nu se zdrobesc. Și după aia o să vă arăt o rețetă frumos, cum facem cu brânzică, în ulei, ceva special la Sebi acasă. Înainte să uit, i-am cântărit, după ce am curățat cotoarele, cântăresc 1,250 kg în cazul meu. Ca să știm exact cantitatea, că mă mai întreba, Sebi, cât ai pus? 1,250 kg în cazul meu. Eu între timp sterilizez borcanele și punem și capacele, așa, vedeți? Le punem aici la foc, i-am scos, i-am pus în partea de sus să facă repede, sunt aproape 15 minute și întoarcem puțin să facă și pe partea asta. Vedeți așa, nu trebuie să-i coacem prea mult, aveți grijă să nu vă ardeți. Așa, îi mai lăsăm 10 minute să rumenească bine. Puteți să-i coaceți pe plită sau puteți să-i coaceți la jar, un gust mai bun. Ole! Gata! Nu-i stârcim de tot, vedeți? Sunt făcuți, e aproape un miros frumos, îi pun unul peste altul, așa. Acum le presar puțină sare grunjoasă, așa, peste ei. Le punem sare pe aici, punem și aici. Și îi scot. Vedeți, tot acest lichid, care și l-au lăsat, e ulei și zeamă, o să avem nevoie de el. Ole, stai așa. Îl punem aici înapoi. Acum ce fac? Le acopăr cu un capac, sau dacă nu cu folie de bucătărie, dacă nu aveți un vas cu capac, și le lăsăm așa, astfel ardeii noștri se curăță mult mai ușor. Îi lăsăm aici o oră, dacă vreți, îi lăsați peste noapte. Îi ducem undeva să se răcorească. Gata. I-am lăsat să se răcorească. Ia uitați aici ce frumos s-au răcorit. Acum ce facem? Trecem să-i curățăm de pielițe. De aceea am lăsat puțin să vedeți ce ușor se curăță acum de pieliță. Îmi iau o farfurie și cu mâna bine curată trecem și îi curățăm de pieliță. Așa. Și aici vreau să vă mai spun ceva. Depinde de felul de ardei pe care îl folosiți. Ei o să-și lase mai multă sau mai puțină zeamă. În cazul meu nu și-a lăsat multă zeamă. Dacă folosim gogoșarul își lasă mai multă. Ardeiul gras, cel are mai multă. Eu îi curăț de pieliță și imediat continui. Interesul nostru, ia uitați-l, este să nu îi rupem. Să scoatem doar coaja, așa, cu atenție. Vedeți? Gata. Haideți să vedeți. Eu i-am curățat. În funcție de ardei, cum v-am spus, și cât de bine îi prăjiți, îi coaceți, ei se curăță mai ușor sau mai puțin ușor. Fiți atenți. Am ardei care i-am curățat așa, uitați, cu gaură, vedeți, frumos, cum am vrut eu să fie întregi. Și am ardei care s-au și rupt. Se întâmplă să și rupă. Acum ce facem? Borcanele sterilizate, curate, aici avem zeama, în cazul meu am puțină zeamă, dar nicio problemă. Și o să folosesc usturoi și boabe de piper. Voi puteți să folosiți boabe de muștar, foi de da, fiind ce vă place mai mult. Cu cât punem mai multe condimente, cu atât pierdem gustul ardeiului. Eu adaug 3-4 boabe, așa cât prinde într-o mână în fiecare borcanel. Îmi pregătesc 2. Usturoiul l-am tăiat așa în lamine, punem 2-3 lamine subțirele așa, la borcan, nu prea mult, 1, 2, 3. Ajută și ca conservant. Și acum ne luăm ardeiuții noștri, așa întregi, și îi așezăm în borcan. Așa se pasă. Gata. Am umplut 3 borcane. Acum cu zeama rămasă, o punem așa, o împărțim în toate cele 3. Așa. Vedeți? Ia uite, aproape e borcanul plin. Perfect. Alt lucru care vreau să le spun la prietenii mei gurmanzi. Când băgați ardei la copt,
Puteți să puneți și usturoiul, să-l puneți în foleală cu tot cu coajă și să-l lăsați și pe el la cuptor să coacă și îl puneți copt. Acum cu o lingură facem ca la conserva de roșii. Le mișcăm așa, să iasă aerul încet, vedeți? Încet, încet, să iasă tot aerul din ele. Și acum eu o să completez cu ulei. Aici puteți să-i puneți sare, puteți să-i puneți zahăr, puteți să faceți apă cu oțet, o concentrație de 3-4% de oțet și să-i puneți în oțet. Eu nu o să-i pun, îi pun cu ulei. Acopăr cu ulei, așa. Scoatem tot aerul. Aici deasupra o frunză de dafin este binevenită. Eu îmi iau capacele, facem dreapta, hop, și le închid. Aoleu, Sebastiane, te-ai uns de ulei. Și le închidem. Lasă-mă șterg. Lasă-mă șterg pe mână. Bun, avem capacele bine închise, toate borcanele și acum ce facem? Le punem înapoi în apă și le fierbem 20 de minute. Le punem o cârpă pe fund, astfel în timpul fierberii să nu se spargă borcanele și adăugăm borcanele aici. Le acopăr cu apă, cum v-am mai arătat, astfel să videază mai bine. Dăm drumul la aragaz și din momentul în care începe să fiarbă, le lăsăm să fiarbă 20 de minute. Între timp ce începe să fiarbă, vreau să vă mai spun două lucruri despre sterilizare. Sebi, am văzut că tu acoperi borcanele cu apă, noi știm că până la capac. Sunt mai multe feluri. Poți să le pui până la capac, poți să le pui cum le-am pus eu, se videază mult mai bine. Sau un alt fel de sterilizare, care l-am văzut și în Turcia, cum le făceau bătrânele acolo. Punea puțină apă în cratiță și întorcea borcanul cu capacul în jos și lăsa să acopere doar capacul puțin și le fierbea așa. Deci toate sunt ok. Eu, această sterilizare mi-a dat mie cele mai bune rezultate și rămân cu ea. Al doilea lucru care vreau să vi-l spun, când coaceți ardei, dacă vreți să-i lăsați întregi, coceți bine pe la suprafață, lăsați foc tare, să facă repede, dar să fie bine copți, pentru că am întâmpinat acum o problemă, că erau 2-3 care nu erau bine copți și când le scoteam pielița, se rupeau. Dacă sunt bine copți, li se scoate pielița ușor și rămân întregi. Da, prietenii mei gurmați, probați cu încredere și această rețetă, distribuiți cu prietenii voștri și dacă sunteți noi, urmăriți-mă în YouTube, TikTok, Facebook și Instagram, la Sebi acasă. Aștept să se sterilizeze, le las, le întorc cu fundul în jos până mâine dimineață și putem să le păstrăm un an de zile liniștite, dar la mine nu ajung la un an de zile, eu le mănânc imediat. Aici termin rețeta mea de ardei copți la borcan, prietenii mei gurmați, nu uitați, oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți și ne vedem într-un nou video, bye bye, să-i mâncați sănătoși!